Doamnelor și domnilor, șeful CIA ar fi mers în secret la Moscova să propună Rusiei un plan de pace. Putin își retrăgea soldații din Ucraina și primea la schimb 20% din țara pe care a invadat-o. O înțelegere de tip pământ pentru pace pe care ucrainenii au respins-o încă de la început. Aparent au refuzat și de această dată, asta dacă misiunea secretă a șefului CIA chiar a avut loc. Dar, ca niciodată, și Statele Unite și Rusia s-au grăbit să spună că totul este o farsă. Ne explică mai multe jurnalistul Digi24, Alin Borcea. Alin, te ascultăm. Bine v-am găsit. Această informație șocantă, că șeful CIA a mers personal la Moscova cu un plan de pace, a venit de la un cotidian din Elveția. Autorul articolului a spus că a vorbit cu doi diplomați de rang înalt din Germania. Unul din coaliția de guvernare, celălalt din opoziție. Amândoi i-ar fi spus același lucru, dar sub protecția anonimatului. William Burns, șeful CIA, a mers în Rusia la mijlocul lunii ianuarie. Avea la el un plan de pace propus de Statele Unite. Putin să înceteze războiul, dar primește la schimb 20% din Ucraina. Adică cam cât controlează soldații Moscovei și în prezent. William Burns cunoaște Rusia, a fost ambasadorul american între 2005 și 2008 acolo. Dar misiunea lui nu a reușit. Au fost respinse planurile, inițiativele americanilor de ambele părți. Rușii au spus că nu este nevoie de niciun plan, deoarece își vor îndeplini toate obiectivele prin forța militară. Iar ucrainenii au respins, deoarece nu vor să cedeze niciun teritoriu fără luptă. Această informație are și o fărâmă de adevăr. Șeful CIA a fost într-adevăr la mijlocul lunii ianuarie, dar nu la Moscova, ci la Kiev și a discutat cu Volodymyr Zelensky. Deci cumva era în zonă. Dar de la asta până la a mers în secret la Moscova este un drum foarte lung. Un drum pe care s-ar putea să nici nu-l fi făcut. Când povestea a apărut în presa elvețiană, oficiali de la Washington au spus că totul este o fantezie și că nu s-a întâmplat. Iar la câteva ore după, purtătorul de cuvânt al Kremlinului a transmis și el că totul este de fapt o minciună.